Mi-a spus. Că sărăcuța Rodica. Era impresionat că te-ai gândit tu la el. Și cravata? Ia să ne zic. Au și cravata. Ia stai că ți-o dau pe Laura. Alo. Servus, Rodi. Ce să fac? Uite, mă minunez cât de frumoase sunt hăinuțele astea. Și am dat peste cravată. Și zic cravata la ce o asortăm? Pe televizia asortat. Ba da, era. Da. Serios? Păi da, dar stai un pic cu aspiratorul. Aspiratorul nu trage. Ah, da, că trebuie să tragi Stai că mi le strici, că abia le-am vopsit. Raul. Unghiile, da, la picioare. Ai grijă să te rămâi la cap aici, da. Bine, Rodi. Îți mulțumim mult de tot. Și te pupăm și noi. Să fii sănătoasă. Asta e cel mai important. Te pupăm. Da, Rodi. Pa, pa, pa. Ai, mă, nu fi! Ce răspățat ești! Ce răspățat ești! Ce să fac? Cum vin cap? Ăla-i spagatul, mă? Ăla-i flic-flac. Nu mai fac așa, că te lovești. E flic-flac. Gata, hai, dă-te jos și eu vezi.
Ai, na, ce să spun, ce plângăcios ești. Am venit cu o pungă de minam. Cu o pungă de? De mimia. De mimia? Da. Asta nu știe ce să-și pună în cap, mă înțeleg. Nu e bine. Nu e bine că te sufoci. Nu mai poți să mai respiri dacă pui punga în cap. Ba nu. Give me 5.